canal Constau și voi sunteți abonații mei dragi. Astăzi vom face un nou joc. Am zis că să mă joc Roblox de după, că nu, că o să fie cam plictisitor. Deci o să mă joc jocul ăsta. Deci, da. Nu știu cum se numește, o să pun link în descriere. Haideți să începem. Doamne, oh my god, trebuie să-i scoatem furtul, cred, da. A, trebuie să fac așa? Nu. Oh, da, super! Alright guys, we're playing Clue Hunter. This guy's clearly cheating on his girl. Gata, am pus încet. Așa. Deci, da. Nu să arăt reclamele pentru că, da, o să le pun X aproximativ la toate. Dacă vreo reclamă, scuzați-mă, dar na. Nu eu le controlez. Stați puțin că mi s-a întors update-a. Bine, nu contează. Trebuie să mai și... Mai gata, are aici. Gata, a dispărut. Acum trebuie... Așa. Acum trebuie să luăm Maru, care cred că e copilul său. Bine, nu cred că așa se întâmplă în realitate, dar în fine. E un joc video, deci... Gata. Acum trebuie să scoatem asta, adică să... Mai god, era să cădea tableța, scuzați-mă. Oh, șoc! Bine. Haideți să vedem ce mai avem de făcut. Așa. Doamne ferește, iar o reclamă! Trebuie să așteptăm reclamele astea. Așa. Nu vreau să mă joc nimic. Stați puțin. Ok. Și în caz de n-ați înțeles, mi-am adus apă. Să vă hidratați. Doamne ferește, șoc. A căzut tableta, șoc. Fine. Bine, n-a căzut de fapt, dar așa a făcut. În fine. Sper că nu se aude sunet, că da. Mai nouă regulă de la YouTube este că nu ai voie să pui sunetul. Deci... Nu știu de ce. Dar în fine. Eu, apropo, mă joc Roblox pe telefon. Deci... Dacă vreți să mă mut pe calculator, dați like și scrieți în comentarii de unde pot găsi și eu un antivirus. Unde închid asta? Stop, stop. Scuzați-mă dacă se aude, dar așa este jocul. Da. Stop! Doamne, iar reclamele astea enervante. Mă irită, bă, deci mă irită reclamele. Pur și simplu mă irită.
Deci trebuie să-i scoatem sămurile, presupun eu, deci gata. Iarăși reclamă. Pe asta chiar să o descarc. Hai că mi-o descarc și revin. În fine, deci mi-am descărcat aplicația aia. Deci, trebuie să închid aici. Deci, dacă vreți să continuăm, nu uitați să dați like, share și cu partea a doua, hashtag partea a doua. Deci, pa! Ați înțeles ce vreau să zic. Pa! Mai se filmează? Da, mai filmează, oh my god.